Bine ați revenit la al 4-lea episod din seria noastră de Minecraft. Azi mi se pare că o să facem acoperișul casei. Da, o să-l facem azi. Să iau copacul, da, îl iau. Nu, îl iau. Gata. Trei, e bine. Binișor. 36. Se face seara. Da, astăzi o să mergem în deșert. Deci mă uitam eu la deșert și m-am plecat. Am plecat la calculator. No. Îmi trebuie lopată și sabie. Aici avem destul lemn. Să ne facem un chest. Un double chest. Așa. No. Așa. Mai întâi 2 săbii. Două. Acum o lopată și cam atât. Pâine, auzi, pâine. Mâncare avem pe aici pe undeva? Ne trebuie fier să ne facem o găleată și pe urmă să ne facem o fermă de uit. Îi las să crească. Văd ceva acolo. Ce cu frame-urile astea? Ce sunt, mai bine zis. Atâta. O, din asta care levitează. Lavă. Ne căutăm temple, ei ne dă lavă și alte chestii. Mamă, deci am găsit un templu. Cel mai nașpa templu din lume. Venea să spar calculatorul. Oleu! Deșert idiot. Nu, nimica. N-am nici mâncare. Nașpa, haide. Mișcă. Trebuie să mă bat cu zombalăi. Da. Ce ziceam?
Oaie, nu ne dă nimic. Bă, nu mai oi pe aici. Ce ăsta, mă? E un... Nu vine prin gând acum. Oi peste tot. O, idiote. Nu, nimic. Ce nervant e că nu găsești. Doamne. Lopata îmi trebuie. Na. Fuck you. Deci nici un porc pe aici. Măcar o vacă. Dar nu oi peste tot. Dați-vă și voi. Când ați văzut o oaie care să stea în copac. Cum e așa oaie. Da. Deci, dacă n-am găsit nici mâncare, nici altceva, trebuie să ne facem acoperișul. Deci acoperiș, acoperiș. Să ne luăm tot lemnul. Să trecem la treabă. Ia unde pun eu torțile. Una aici, una aici, una aici, una aici și una acolo. Nu știu ce mi s-a downloadat. Da. Așa. Sticla aia am aruncat-o că nu mai știu. Ce cu lagul ăsta? Da. S-a deschis ceva. S-a deschis internetul. Și internetul e enervant. Ți-a mega mult. Ok, gata. Și-a revenit. Da, și-a revenit. E bine. Câte avem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Una aici, una aici, una aici, una aici. Da, sigur, se pare că nu mai avem. Să iau o torță de aici. O torță de aici. Și așa e bine că avem și aici. Păi, cam asta a fost și cu episodul acesta. La revedere!